La prima vedere, să testezi un elev de liceu la citire și lectură sună cel puțin ciudat, din motive mai mult decât de înțeles. Oficialii Inspectoratului Școlar Județean spun însă că testarea este mai mult decât binevenită în condițiile în care ea urmărește să evalueze în ce măsură elevii aflați aproape de finalizarea unui ciclu de învățământ sunt pregătiți să facă situațiilor de lectură autentice posibile a fi întâlnite în viața reală. De altfel, spun ei, ultima ediție a bacalaureatului a dovedit chiar că avem nevoie de astfel de testări. Dacă ne raportăm la ceea ce știm noi despre citit și lectură, așa pare ușor hazlie toată treaba aceasta, zici că elevul de 15 ani știe să citească, să descurce. Din punctul lor de vedere, lucrurile stau totuși altfel, pentru că ați văzut astăzi la examen de bacalaureat de anul trecut ce dificultăți au fost pentru elevii de clasa a 12 în condițiile în care au primit un text non-literar și au trebuit să facă un comentariu, să poarte o discuție pe seama lui la evaluarea orală, la proba orală la limba și literatura română. Nu este singurul motiv pentru care profesorii susțin utilitatea unei astfel de testări. La mijloc mai intră și rezultatele slabe obținute la același gen de teste, însă în anii anteriori. La ultima testare din 2006, județul Maramureș a situat slab la testarea elevilor de clasa a 4-a. Așa, a fost atunci o testare pe mediul rural, și urban. A fost o școală din municipiul Baia Mare și două școli din mediul rural. Una prindea și elevi aparținând minorității etnice rome. Dar la nivel de țară ne-am situat pe un loc codaș, a fost pe locul 41 din 60 de țări care au fost evaluate în sistemul PISA. De această dată, la testări vor intra elevii de 15 ani din două licee și tot atâtea grupuri școlare ale județului Maramureș, care vor primi o broșură de test, cuprinzând subiecte de investigare a competențelor de citire, dar și sarcini de lucru pornind de la o varietate de texte literare și non-literare, toate menite să evalueze până la urmă un singur lucru. De data asta s-a oprit la lectură și citit, la elevii de 15 ani care se apropie de finalitatea unui ciclu școlar obligatoriu și se dorește să se vadă cum se descurcă aceștia pentru viața adultă, dacă sunt în măsură să urmeze trasee profesionale și de